În primul rând vreau să îi mulțumesc domnului președinte Crin Antonescu și domnului secretar general Eduard Helbig, că au fost astăzi alături de noi și sunt alături de noi. Îi așteptăm cu mare drag și de altă dată. Vreau să îl asigur pe domnul președinte și pe domnul secretar că am dus secretar general, mă scuzați, o campanie de bun simț, o campanie constructivă, o campanie pozitivă, o campanie de unitate. Voi duce și în următoarea perioadă, până în data de 14, aceeași campanie. Vreau să-mi asigur colegii de partid, indiferent cine sunt aceștia, tineret, femei, deputați, senatori, președinte de Consiliul Județean, consilieri locali, că indiferent de decizia pe care o vor lua domnile sale, de a mă susține sau de a susține un contracandidat de-al meu, eu vă rămâne tot același coleg și prieten, indiferent ce se va întâmpla după data de 14 septembrie. Vreau să îi asigur și să spun că, la fel ca și la alegerile parlamentare, când am dat dovadă de foarte multă maturitate, de bun simț, când l-am susținut pe domnul Zlati, în detrimentul meu și am fost împreună cu domnia sa prin comunele județului și l-am susținut ca să fie ales în Parlamentul României. I-am făcut campanie electorală ca și cum aș fi eu deputat. La fel voi face și după aceste alegeri din 14 septembrie, când la anul ne așteaptă două bătălii foarte grele, cele parlamentare și cele prezidențiale. Vreau să vă asigur, domnul președinte, că voi fi sufletul și inima acestei organizații, indiferent de rezultatele care va fi în data de 14, la fel cum am făcut și la referendum pentru demiterea președintelui Traian Băsescu. Vreau să spun că contracandidatul sau eventual contracandidații ai mei nu sunt adversarii mei sau nu sunt dușmanii mei, ci sunt colegii mei de partid. Vreau să spun că adversarii sunt cei din afara partidului. Dacă voi câștiga, domnul președinte, vreau să-mi asum față de dumneavoastră și față de presă rezultatele europarlamentarilor și prezidențialilor, ceea ce nu mulți politicieni fac, chiar cu demisia sau cu schimbarea de la nivel național. Iar în încheiere vreau să vă spun o vorbă: nu ignorați lucrurile mărunte, o lumânare pot să facă ce nu face soare, să lumineze noaptea. Doamne ajută, vă mulțumesc mult! Mulțumesc și eu.